Mergem la segmentul de materii prime și aici vorbim despre petrol mai întâi. Petrolul care a reușit un breakout și care a lăsat în urmă cel puțin deocamdată, o dinamică descendentă, în ciuda unor comentarii și unor așteptări ale noastre. Răspunsul de ieri pare a fi generat atât de un mediu în general favorabil riscului, cât mai ales de decizia Arabiei Saudite din weekend de a schimba de resort, ministrul petrolului, cu un membru al familiei regale și comentariile acestuia, care semnalau că OPEC Plus ar putea dura, a folosit o formulă chiar dintr-un ceremonial religios de nuntă, până când moartea ne va despărți. Dar ideea de bază a fost una de continuare a acordului pe termen mult mai lung decât ar fi văzut traderii. Acordul, bineînțeles, între OPEC, țările OPEC și Rusia. Iar alte precizări vis-a-vis de oferta Saudi Aramco și de apropierea momentului acelui IPO, par a ilustra o ipoteză discutată de noi acum mai multă vreme. Dacă Arabia Saudită se gândește la un IPO, își va dori cu fermitate prețuri mai ridicate pentru a obține o evaluare mai bună. Și asta ar însemna nu pentru o zi sau două, ci pentru o perioadă mai lungă. Sunt explorate, deci, căi în această direcție. Nu cred că misiunea este una ușoară sau chiar realizabilă așa cum era înainte de explozia shale oil din SUA. Dar este un factor constructiv. Aici 58-25 a rezistat în primă fază și piața se îndreaptă spre unele corecții. Probabil că 57-40-45, nivelul de suport dat orientativ de niște repere anterioare și de asemenea dat de jumătatea lumânării anterioare, ar putea fi testat astăzi. E nevoie însă de o închidere sub acesta și chiar și atunci revenirea sub linia de trend s-ar face sub 56-65 sau mai jos chiar. Deci nu e o distanță prea mică în termeni procentuali la schimbarea direcției. Aș vedea însă și 58-25 ca un reper consistent. Piața petrolului devine deseori, după o perioadă de așteptare, devine dintr-o dată mult mai agitată. S-a întâmplat în mai, am avut o creștere și ulterior o corecție mai de durată. Aici însă consolidarea este mai amplă și creșterea posibil să fie necesară a fi una mai mare înainte de unele corecții. Deci, breakout-ul acesta și aspectele fundamentale pe care le-am reanalizat ieri seară m-au făcut să spun că nu mai este obligatoriu, nu mai este scenariul principal ca petrolul să se ajusteze descendent direct, poate să aibă o perioadă chiar un pic mai lungă de recuperare. Asta dacă vorbim dintr-o perspectivă market briefing pe un orizont de câteva săptămâni, una, două, trei săptămâni. Dar consider că toată această structură nu este una considerabil ascendentă și că există în cele din urmă și riscuri pe termen mai lung însă de corecție. Bineînțeles, o să avem date despre stocuri, versiunea API astăzi și mâine datele oficiale Department of Energy. Ultima dată a fost, săptămâna trecută, a fost diferențe mari între ce a raportat API și ce date au venit miercuri. Așa că poate ar fi de așteptat ca acum să vedem un răspuns ceva mai lent la o eventuală surpriză din partea API în această seară. Aurul a
ieșit din zona, din teritoriul de deasupra canalului ascendent, renunțând la ideea de a crea un alt canal sau de a continua acel alt canal. Dacă am mai fi mers așa, am fi avut o respingere, l-am fi desenat și aveam deja tiparul dominant. Acum, însă, cu o spargere a lui 1500, care nu este surprinzătoare în lumina ultimelor alunecări și a unei tendințe în general ascendente a dobânzilor, observați aici, 1,63, o tendință de creștere față de 1,45 pe 4 septembrie. Diferența este importantă. Iar asta, pe de o parte, slăbește apetitul pentru aur, pentru că dacă obții dobânzi mai bune, de ce să stai pe un instrument care îți oferă dobândă, dar mai ales este oglinda acelei reveniri a sentimentului constructiv. S-a întâmplat asta, dar acum am atins, chiar depășit ușor 1488 și piața s-a repliat ulterior. Așa că e poate mult prea devreme să vorbim de o revenire durabilă, însă ar fi de urmărit modul în care închid atât sesiunea curentă cât și cele următoare. Intraday ne interesează 1497-1502 și dacă spargem această zonă, 1511 și 1515. Suportul e la 1488 și 1486, iar mai jos 1479 și 1466. După părerea mea, deși daily s-ar putea nutri o anumite speranțe, mai ales că avem acest nivel de suport, tehnic nu e încă suficient de convingător și de multe ori când ai un breakout, într-adevăr există niște trepidații, nu mi-aș dori asta, nu trebuie să existe contaminare emoțională, dar parcă mi-aș dori să existe o corecție mai directă, mai liniară, pentru că așa ar putea prinde viteză mai rapid și ulterior s-ar crea poate o bază mai solidă. Însă, dacă avem anumite reveniri, probabil că o să avem o revenire, iarăși ezitări și lucrurile s-ar prelungi pentru o vreme. S-ar mai împotmoli mai degrabă pe aici pentru încă o perioadă. Evoluțiile recente, în afară de aceste comentarii din China, care cred că au ajutat, cel puțin în parte, aurul să și revină, evoluțiile recente sunt în favoarea activelor de risc și în defavoarea aurului, iar un ochi pe dobânzi trebuie să țină traderul care e interesat de metale prețioase, asta e clar, și, cum spuneam, dobânzile au revenit. Doar că aici am spart niște minime din 19, 20, 23 august, însă mai avem un reper care ar putea oferi apărare aici la 1479. Și dacă îl spargem pe acela, tendința pe termen foarte lung este încă ascendentă, doar că ne întrebăm de nu e nevoie de o corecție mai amplă. Și tot la metale prețioase, am avea argintul, care în termeni procentuali a suferit corecții consistente, dar cu toate acestea este cu mult mai sus decât la începutul lunii. Deci, în această săptămână, față de 4 august, suntem cu vreo 11% mai sus. Iar dacă ne gândim de la minimele din mai, în continuare avem 26% creștere, în scădere de la 37%, dar una foarte puternică. Ceea ce e interesant însă pe graficul weekly și ceea ce m-a impresionat la finalul săptămânii este această retezare semnificativă a sentimentului optimist. O umbră superioară atât de lungă, după creștere atât de puternice în general, duc la corecții. Și întrebarea este cât ar fi o corecție sănătoasă? Păi, pare încă insuficient pe grafic, dar asta nu este o regulă, nu este o chestiune de netrecut, de nedepășit. Suportul este la 17,70, apoi 17,37 și 17,30. Ce vreau să spun e că, deși perspectiva tehnică este una net
nefavorabilă instrumentelor prețioase, metalelor prețioase. Totuși, dacă avem modificări de ordin fundamental consistente, atunci trendul ar putea fi reluat. Doar că, în prezent, cu mai puțină claritate și mai ales cu mai puțină forță, și aurul și argintul, din punct de vedere săptămânal, sunt într-o zonă de vulnerabilitate. Și întrebarea este doar cât de adâncă poate să fie această corecție. Dar suntem angajați într-un teritoriu corectiv și nu m-aș uita la argint pentru direcție. Argintul este în momentul în care avem direcția clară sau avem o încredere într-o anumită direcție, acolo variațiile procentuale sunt mai mari. Dar m-aș orienta în primul rând după aur. Și da, arată tehnic ca și cum vulnerabilitatea ar fi în continuare. Mi se pare că riscurile fundamentale pândesc, dar dacă riscuri fundamentale pozitive la adresa acestora, dar avem totuși o tendință și în general nu e bine să te pui tendinței până când în vigoare, până când lucrurile nu sunt clarificate și reorientate destul de clar. Am încă o expunere mult diminuată față de săptămâna trecută sau față de perioada când eram în vacanță, dar la niveluri care mi-ar permite o anumită detașare dacă corecțiile chiar ar continua și ar fi destul de consistente. Bun. În cazul monedelor virtuale avem o situație de așteptare, se conturează acest triunghi. Cred că mai e nevoie de răbdare, dar când vom avea un breakout, probabil că el va fi destul de semnificativ. Foarte pe scurt, despre materiile prime agricole, aici vreau să atrag în discuție atenția asupra porumbului. Pe un grafic daily s-au adunat niște semnale de întoarcere chiar și pe termen scurt. Dacă o să avem o depășire a acestor vârfuri, să zicem 358-360, zona următoare ar fi la 364 și ulterior poate chiar spre 377. Am sentimentul că în această structură oscilatorie, porumbul e din nou într-o zonă de relativ minim. În același timp, ar mai fi, până la linia de trend, ar mai fi spațiu și dacă am aluneca sub minimele actuale, regăsim un suport mai puternic în zona 348. Deci, poate că piața va avea loc pentru o anumită corecție. Nu exclud de o revenire directă, dar dacă nu avem o revenire directă, atunci aici este o plasă de siguranță. Dacă și aceea ar fi spartă, mai sunt alte niveluri, dar deja ar trebui căutat un alt setup. Ar fi 344, ar fi ulterior 328, dar sunt destul de îndepărtate dintr-o perspectivă risk-reward. Însă am sentimentul că se balansează cumva aici o poziționare. Se pregătește o balansare a poziționării în sens favorabil pentru materiile prime agricole pe un orizont mai îndepărtat, nu neapărat astăzi sau în următoarele câteva zile. Pentru cafea, aici revenirea sub linia de trend descendent nu mai convinge foarte mult. De asemenea, am sentimentul că urmează o redresare, poate însă cel mai înțelept lucru este de așteptat pentru o vreme și un breakout nu ar fi de ajuns să fie peste 100 sau chiar 101,60. Ar fi nevoie, după părerea mea, să depășească 105,45 cel puțin. Ulterior avem 107,50 și 110,87 aproximativ ca niveluri de rezistență. Dar același feeling general că după un trend descendent, piețele se poziționează, se pregătesc pentru o ajustare de ordin favorabil. Mergem la